Lama dreaptă cu două tăișuri cu lungime de 125 cm. Pe ambele fețe ale spadei, în lungul lamei, sunt făcute 3 șențulețe. Cel din mijloc mai lung e însoțit de alte două mai scurte de o parte și de alta. Spada descrisă are vârf în formă de triunghi, iar mânerul armei în formă de fus, numit de specialiști de două mâini, adică de apucat cu ambele mâini. E înfășurat cu fir argintiu, iar după alți istorici de aur. Spada are garde cu brațe drepte în formă de cruce, terminate cu butoni conici. Mânerul, cu cap în formă de disc, ar avea în mijloc un medalion, probabil o piatră scumpă de atunci. Ștefan cel Mare a fost unul dintre cei mai importanți conducători din istoria românilor. Acesta e prezentat în cărțile de istorie ca fiind un adevărat strateg și un conducător ce a dat multe bătăi de cap otomanilor. În mod hilar, sabia lui, un adevărat simbol al eroismului, se află în muzeul Topkapı din Istanbul și nu într-un muzeu din București sau Iași, cum ar fi normal. Dar de ce se află sabia lui Ștefan cel Mare acolo? Cum a ajuns sabia lui Ștefan cel Mare, un exponat de 1,25 de metri păstrat în condiții excelente pe malul Bosforului? Există două variante, ambele plauzibile. Se pare că arma celui care a domnit timp de 47 de ani, având cea mai lungă domnie din epoca medievală din țările române, a fost făcută cadou de fiul voievodului în încercarea acestuia de a apropia relațiile cu înalta poartă. Cea de-a doua variantă ar fi aceea că sabia ar fi ajuns în posesia turcilor într-una din numeroasele bătălii purtate de moldoveni cu turcii. De fapt, în cei 47 de ani de domnie, Ștefan cel Mare a purtat 42 de războaie, așadar a purtat aproape un război pe an și a fost învins de 5 ori. 4 dintre cele 5 înfrângeri au avut loc în fața turcilor și una în fața muntenilor conduși de Vlad Țepeș. Totuși, această variantă e mai greu de acceptat, întrucât sabia are dimensiuni mari și ar fi fost extrem de greu de mânuit. În multe rânduri, autoritățile române au solicitat sabia originală, motivând că Ștefan cel Mare e un adevărat simbol pentru România. În zadar însă, răspunsul turcilor a fost negativ. Turcii nu doresc să creeze un precedent și toate națiunile să-și ceară bunurile care se află în muzeele turcești. Așadar, una din cele mai importante artefacte din muzeul Topkapı din Turcia e o armă, spada voievodului Ștefan cel Mare. O armă încărcată de legendă, venerată și temută de turci, construită din oțel special la indicațiile personale ale lui Ștefan cel Mare. În muzeul Topkapı din Istanbul, fostul mare palat al sultanilor otomani, în sala dedicată armelor, lângă o sabie japoneză, se află o spadă moldovenească, simplă și cu lama muncită, atrage atenție prin dimensiuni, dar mai ales prin heraldica mânerului. Pe discul mânerului apare stema Moldovei, capul de bour și inscripția în slavonă Io Ștefan voievod, domn al țării Moldovei. E clar, așa cum au atestat specialiștii în armament, sabia de luptă a voievodului moldovean e o piesă rară. Povestea e controversată, există multe alte supoziții cu privire la originea sa, utilizarea armei, materialul din ce a fost făcută și mai ales modul în care a ajuns în acest muzeu. Istoricii precizează că e vorba de o spadă, o armă cu două tăișuri folosită de obicei cu ambele mâini, spre deosebire de sabie cu un singur tăiș și utilizată doar cu o singură mână. Spada lui Ștefan era tipic moldovenească, un tipar de armă albă identificat de istorici ca individualizându-se în epoca medievală. În lupta de la Vaslui din 1475, Ștefan se acoperă de glorie spulberând uriașa armată otomană care intrase în Moldova. Impresionat de faptele de arme ale voievodului, Papa Sixtus al IV-lea i-a conferit titlul de Atleta Christi, dar și două daruri, un steag de luptă și o sabie, cea prezentă azi la Topkapı din punctul de vedere al unor istorici. La comanda papei, sabia a fost realizată în atelierele armurierilor italieni, fiind binecuvântată personal de papă și blagoslovită special la Roma. Tocmai de aceea i-au fost atribuite și calități magice. O altă variantă acceptată ca fiind cea mai credibilă e cea a făuririi spadei în atelierele italienești genoveze la comanda lui Ștefan cel Mare. Voievodul a dorit o spadă făcută de cei mai buni armurieri ai Europei și a dat o comandă specială acolo. Istoricii se bazează pe corespondența purtată de voievod cu genovezii, descoperită de Nicolae Iorga.
E interesant că documentul semnalat a arătat că cel ce a primit comanda, un oarecare Cristofor, asociatul atelierului care făcea astfel de piese, a răspuns că meșterii armurieri, necunoscând acest tip de spadă, să trimite pe cineva în Moldova pentru a se informa. Un armurier genovez a fost trimis în consecință în Moldova pentru a studia modelul de spadă moldovenească, iar în cele din urmă, comanda voievodului ar fi fost onorată, genovezii predând o armă făcută cu un oțel special de Toledo, cel mai rezistent la acea vreme în Europa. Pe de altă parte, istoricul Ștefan Gorovei, un specialist al epocii ștefaniene, spune că sabia e cel mai probabil un semn al puterii și că nu a fost făcută de genovezi și nici primită cadou de la papă, ci moștenită din tată în fiu încă din vremea întemeierii Moldovei. Mai precis, istoricul spune că sabia ar fi aparținut lui Dragoș Vodă, transmisă la încoronare tuturor domnitorilor Moldovei. Voievodul Ștefan cel Mare a fost unul din cei mai mari războinici, principi din estul Europei în secolul al XV-lea. Era cunoscut pe câmpul de luptă, fiind atestat faptul că intra în luptă personal alături de garda domnească și semăna teroare, încurajându-și armata. Asta arată și vechile cronici. Mai bine de 4 secole, sabia nu a părăsit Turcia. A fost expusă în România abia în iulie 2004 la Muzeul Național de Artă al României, la împlinirea 500 de ani de la moartea domnitorului. Ankara și Bucureștiul au căzut de acord ca sabia să fie expusă în România pe timp limitat. Turcia a comandat și o copie care a rămas în România. Și în Republica Moldova există o copie a sabiei lui Ștefan cel Mare, care poate fi găsită la cetatea Sorocii. În perioada rece a anului, copia care păstrează toate caracteristicile originalului e transferată la muzeul din Soroca. Guvernele României solicită de ani de zile sabia lui Ștefan. Acest subiect aproape că nu a lipsit de la nicio întrevedere oficială dintre România și Turcia, iar în numele prieteniei româno-turce, Bucureștiul a cerut înapoierea acestui simbol național. Ajuns la Istanbul, scrie presa de peste Prut. Ai noștri guvernanți de la Chișinău nici nu îndrăznesc să discute despre așa ceva sau să facă o echipă comună cu Bucureștiul în această chestiune. Se limitează la o copie a sabiei lui Ștefan. Dar ce am fi în stare să oferim turcilor pentru ca sabia lui Ștefan cel Mare să ne fie returnată nouă poporului român? Pentru a demonstra faptul că este adevărat, spada lui Ștefan cel Mare ar exista câteva fresce ale bisericilor moldovenești ridicate de voievod, pictate parțial în timpul propriei domnii și mai presus de toate descrierea conținută în unele surse scrise. Se susține de asemenea că sabia nu a fost folosită în luptă pentru simplu motiv de a elimina riscul ca un obiect important al dinastiei și un simbol real să poată fi deteriorat sau pierdut. Pe de altă parte, alți savanți susțin că de fapt sabia e un semn al puterii, moștenit după regulile dinastiei. Mai precis, sabia ar fi aparținut lui Dragoș Vodă, primul voievod al noului principat Moldova. Continuă să rămână un mister însă cum spada a ajuns în Turcia. Cea mai acceptată versiune este jefuirea vistieriei domnești de către turci, care au sustras cadavrul împreună cu sabia. Acest eveniment s-ar fi întâmplat după 1538, când Petru Rareș a fost alungat în urma represaliilor lui Soliman Magnificul. Corpul lui Ștefan cel Mare a fost returnat abia în secolul trecut, în timp ce sabia lui se găsește încă la Istanbul, în muzeul din Topkapı.